Primăria municipiului Satu Mare și Consiliul Local continuă să sprijine sistemul sanitar sătmărean, după ce anul trecut a fost achiziționată aparatură medicală performantă pentru secția cardiologie și urologie. De această dată a fost achiziționat un aparat de ultrasonografie pentru secția obstetrică-ginecologie. Aparatul a fost predat joi, 24 februarie, Spitalului Județean de Urgență Satu Mare de către primarul municipiului Satu Mare, Kereşkeni Gabur, administratorul public Mașculic Ciobo și consilierul local Resler Ștefan. Am alocat din bugetul municipiului 400.000 de lei pentru achiziționarea unui aparat modern performant. Cu ajutorul acestuia, medicii secției de obstetrică-ginecologie vor putea depista încă din stadii precoce formele de tumori și de cancere ginecologice. Un act medical de calitate superioară este benefic și contribuie la creșterea calității vieții, atât pentru locuitorii municipiului Satu Mare, cât și ai județului. Din acest motiv, vom continua să fim partenerii Spitalului Județean de Urgență Satu Mare, a declarat primarul Kereşkeni Gabur. Sistemul Volosum SOPT-DT18 este un sistem de înaltă performanță ce oferă siguranță în diagnosticare, contribuind astfel la posibilitatea de a oferi tratamentul potrivit unui cancer care, aflat în stadii inițiale, oferă speranțe de viață foarte bune.